Salutare lume și bine și la o nouă revenire, adică prima revenire de la Mod Showcase Timeset. Da. Deci, acum știu ce se întâmplă cu The Puppets Presents. Acum știu ce trebuie să faceți. Deci, hai să punem, avem 8, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5 și pac. Și așa se întâmplă. Deci cam așa, cam acestea adaugă. Scuzați, dar nu mi-am dat seama, doar acum mi-am dat seama că scrie aici right click the present. Și mi-am dat seama după asta. Deci dacă dați click cu microfonul lui Freddy pe acest cadou, vă iese The Puppet în față. Da. Bun, deci am terminat acum. Sper să nu mai ratez nimic și da, ne vedem data viitoare. Pa!